Bara de aplicații se găsește în partea de jos a desktop-ului. Ea permite vizualizarea aplicațiilor pornite automat odată cu pornirea calculatorului. Dintre acestea avem un ceas digital care afișează ora preluată din sistem, precum și data. Dacă executați click pe pictogramă, se deschide o casetă cu un ceas și un calendar. Acesta vă permite să actualizați data din calculator. Avem aici și volum. Dacă executați click pe pictogramă, puteți ajusta volumul sunetului emis de boxele calculatorului. Pe această bară pot apărea însă și aplicații lansate de utilizator. Făcând click cu mouse-ul pe butoanele aplicațiilor, putem comuta dintr-o aplicație în alta, fără a închide aplicația.